Salutare! Eu sunt Ami, ghid Autocarul Bucuriei. Ne aflăm pe vârful Doamnele Titulei, la 1395 de metri. Și aceștia sunt turiștii mei! A fost super, mai vreau! Bună, eu sunt Alina și această excursie este minunată, uite ce vreme frumoasă! A fost o excursie extraordinară și organizatoarele de nota 10, cred că o să mai venim. Este frumos și o vreme superbă, mult soare și cald. Soare, soare, soare și zăpadă.